Salutare oameni buni, astăzi facem un nou videoclip și azi dăm new la server cu Luca. Luca nu vorbește pentru că el nu trebuie să facă ceva și hai să dăm new la server, stai puțin. 3, 2, 1, go! Hai să vedem. Eu cu pregătit, scrie Luca. Și eu o să fie coming soon. Hai mă, ăsta nu mai știe să scrie, oameni buni. Nu mai știe să scrie el. Așa, bun. Test. Nioc, ce faci? Ce-ai făcut pe vis? Să eu filmez? Da. Mamă, dacă nu filmam, oricum poate să dea Nioc de câte ori vrei. Uite câte camere, băieți. Infinite de camere și uite câte face ea. Câte mesaje sunt? 500. Stai să... Sunt cu el pe Discord, dacă vreți să intrați pe... ăsta e link-ul. Ok, trecem la link-ul nostru. Mamă. 800 de mesaje. Hai să vedem ce fac cu 1000 de mesaje. Aici. O ca de mesaje. Nici mai mult, nici mai puțin, dar o ca de mesaje. Ia uitați Nioc-ul. Nioc. Mi-a dat odată. Care l-a oprit, cred. Luca, îmi zici tu în privat când opresc filmul, când o ai la oprit.